Bine ați venit la cel de-al 7-lea curs de inteligență artificială pentru administrația publică. Materialul de astăzi, bazat pe munca profesorului Cătălin Vrabie, se concentrează pe o tehnologie absolut fascinantă, Natural Language Processing, sau pe scurt NLP. Vom explora împreună cum acest asistent inteligent poate, efectiv, să transforme din temelii procesul administrativ. Bun, hai să intrăm direct în subiect. Ideea asta este de fapt cheia întregii discuții. La urma urmei, ce e administrația publică dacă nu o imensă organizație care procesează limbaj? Primește cereri, analizează documente, formulează răspunsuri, ceea ce o face practic mediul perfect pentru un asistent AI specializat exact în înțelegerea textului. Iată și harta discuției noastre de astăzi. Începem cu relația fundamentală dintre administrație și limbaj, apoi ne uităm mai atent la cum funcționează de fapt NLP, vom analiza câteva exemple concrete de transformare din lumea reală și, desigur, vom aborda și riscurile, înainte de a încheia cu o privire asupra situației din România. Așadar, să începem cu fundația. De ce este acest volum uriaș de text din aparatul de stat, de la petiții și până la rapoarte interne, un teren atât de fertil pentru aplicarea tehnologiilor de tip NLP? Haideți să ne gândim puțin la asta. Administrația este un mediu privilegiat pentru NLP tocmai pentru că produce cantități uriașe de text standardizat, semi-standardizat și de multe ori repetitiv. Cererile urmează anumite tipare, răspunsurile folosesc formule constante, iar actele administrative au șabloane clare. Ei bine, acest univers predictibil este exact mediul în care un asistent AI poate învăța și deveni extrem de performant. Acum, să demistificăm puțin tehnologia. Ce este, de fapt, acest asistent inteligent și cum funcționează el? E crucial să reținem că nu vorbim despre un înlocuitor, ci mai degrabă despre un partener, un copilot puternic pentru funcționarii publici. În cea mai simplă formă, NLP este o punte de legătură. O punte între limbajul uman, cu toate nuanțele și contextele sale, și logica rece a unui computer. Este practic tehnologia care îi permite unei mașini să înțeleagă ce scrie într-o cerere sau să genereze un răspuns care să aibă sens. Și aici lucrurile devin cu adevărat interesante, pentru că procesul se descompune în două mari funcții. Prima este NLU, Natural Language Understanding, adică partea de înțelegere. Sistemul citește o petiție și extrage automat numele, adresa, esența problemei. A doua este NLG, Natural Language Generation, adică partea de creare. Sistemul poate genera un proiect de răspuns sau un rezumat al documentului. Ambele sunt evident vitale în administrație. Și acesta este punctul crucial. Scopul nu este să înlocuim judecata unui funcționar. Scopul este să-l augmentăm, să eliberăm timpul de acele sarcini repetitive, cum ar fi trierea a sute de e-mail-uri, pentru ca el să se poată concentra pe cazurile complexe, unde expertiza și intuiția umană sunt absolut indispensabile. Să trecem acum la secțiunea următoare și să vedem cum această tehnologie remodelează deja serviciile publice la nivel global. Avem câteva studii de caz care sunt, sincer, cu adevărat inspiratoare. Primul exemplu vine din Estonia, cu viziunea lor ambițioasă numită Bureaucrat. Imaginați-vă o singură interfață conversațională pentru întreg statul. Nu mai trebuie să știi tu, ca cetățean, ce instituție se ocupă de problema ta, pur și simplu întrebi, iar sistemul știe exact unde să te ghideze. Asta înseamnă să muți efortul de pe umerii cetățeanului direct pe infrastructura statului. Singapore are o abordare duală, care mi se pare genială. Pe de o parte au Vika, o platformă de chatbot pentru cetățeni, pe de altă parte au GovText, un asistent intern dedicat funcționarilor. Asta ne arată un lucru foarte important. Transformarea digitală trebuie să se întâmple și în front office, în relația cu publicul, dar și în back office, în procesele interne. Iar cifra de aici ilustrează perfect scara la care se întâmplă lucrurile. Peste 800.000 de interogări pe lună. Asta demonstrează că nu mai vorbim de simple experimente izolate, ci de o platformă matură la nivel guvernamental care produce valoare reală în fiecare zi. Și vedem tendințe similare și în alte democrații avansate. Marea Britanie folosește NLP ca să înțeleagă mai bine participarea publică, analizând mii de răspunsuri la consultări, iar Canada a transformat traducerea într-o funcție strategică a statului, asigurând accesul multilingval la servicii cu ajutorul AI. După ce am văzut acest potențial incredibil, trebuie să fim realiști și să discutăm despre riscuri. Pentru că în administrația publică, miza este mult mai mare decât într-o aplicație comercială. Aici vorbim despre drepturi, despre echitate și în cele din urmă despre legitimitate.
Aceasta este întrebarea fundamentală. În sectorul privat, o eroare a unui chatbot poate însemna o experiență neplăcută pentru un client. În sectorul public, aceeași eroare poate afecta accesul cuiva la un drept fundamental. De aceea, aici, responsabilitatea este un subiect absolut non-negociabil. Iată care sunt principalele provocări. Un model AI antrenat pe date părtinitoare va da inevitabil răspunsuri părtinitoare. Legitimitatea democratică scade dacă deciziile sunt luate de algoritmi opaci. De aceea avem nevoie de transparență, de o definire clară a responsabilității și de un cadru legal robust, așa cum încearcă să ofere AI Act la nivel european. Să aducem acum discuția acasă. Care sunt oportunitățile și, poate mai important, care sunt blocajele structurale pentru adoptarea NLP în administrația din România? În ultimii ani au apărut câteva repere importante, de la proiectul simbolic ION, la adoptarea unei strategii naționale și la lansarea unor proiecte de infrastructură precum APTA și RoEPAS. Fundația pare să începe să se construiască. Proiectul ION este un caz de studiu excelent. Ca simbol tehnologic, a avut marele merit de a aduce subiectul AI în spațiul public. Însă, lecția de aici este diferența crucială dintre o demonstrație tehnologică și o transformare instituțională reală. Un asistent AI devine cu adevărat util doar când este integrat în proceduri, nu când este doar o interfață spectaculoasă. Așadar, cum ar arăta o agendă realistă? Ar trebui să începem cu pași concreți, măsurabili, să clasificăm automat petițiile, economisind mii de ore de muncă, să creăm chatboturi pentru întrebări frecvente, eliberând astfel ghișeele, să analizăm feedback-ul cetățenilor, să ajutăm funcționarii să caute mai ușor în arhive și, esențial, să standardizăm și să curățăm datele, pentru că fără o fundație solidă de date, nimic nu poate fi construit durabil. Și asta ne aduce la concluzia acestei secțiuni. Lecția de la Estonia, Singapore sau Canada este una și aceeași. Succesul nu vine din cumpărarea unui software nou, ci din schimbarea rutinelor organizaționale pentru a profita la maximum de acel software. Transformarea este despre procese, nu doar despre tehnologie. Pentru cine dorește să aprofundeze acest subiect, există o resursă valoroasă. Manualul AI de la idee la implementare, volumul 1, traseul sinuos al inteligenței artificiale către maturitate. Și aș vrea să încheiem cu această întrebare, care cred că sintetizează miza reală. Tehnologia este aici și devine din ce în ce mai accesibilă. Adevărata provocare este una de adaptare organizațională. Este administrația publică de la noi gata pentru această schimbare profundă? Vă mulțumesc pentru atenție. Vă invit să dați un like și să vă abonați la canalul Smart Edu Hub pentru a rămâne conectați cu noutățile necesare tuturor cetățenilor smart. Linkuri interesante despre discuția de astăzi pot fi găsite ca de obicei în descrierea de mai jos. Stay smart cu Smart Edu Hub.